Bună ziua! Mă numesc Andra Conecini și sunt reprezentantul Axflow pentru compania dumneavoastră. După cum știți, compania noastră se ocupă cu distribuția echipamentelor industriale, precum pompe, mixere și omogenizatoare. Din pricina situației globale actuale, întâlnirile fizice nu vor fi întotdeauna posibile. Dar, din fericire, era digitală dispune de diferite canale de comunicare, precum Skype, WhatsApp, Facebook, care ne permit contactul personal de la distanță în această situație excepțională. Doresc să vă informez pe această cale că activitatea noastră continuă în condiții de siguranță și cu aceeași promptitudine. Suntem pregătiți cu stocuri actualizate pentru a furniza echipamentele necesare susținerii activității dumneavoastră de producție. În cazul în care căutați cea mai eficientă soluție de pompare pentru procesul dumneavoastră, dacă aveți nevoie de un sfat legat de întreținerea pompelor sau dacă doriți să efectuați reparații ale echipamentelor, nu ezitați să ne contactați. Detaliile le găsiți pe site-ul nostru www.axflow.ro.